prima poezie din primul volum, nu din plachetă, din Kilometru Zero. Kilometru Zero, vă rog. Poemul se numește Moartea ca o răzbunare. Nimeni nu-mi cunoaște viața, nimeni gândul nu mi-l știe. Stau închis într-o încăpere cu pereți de aer suri. Doi copii privesc o țintă și de n-am să-mi țin cuvântul, am să o iau de unul singur, nebunește, prin păduri. Mi-am pierdut de tot din simțuri și umorul și măsura. Trag la coasa întâmplării spre un cel necunoscut. Bântuit de stafii albe noapte, am schimb claviatura și zvârlit pe malul soartei timpului ce m-a crescut. Mă confisc pentru vecie unui ham de flăcări albe, tras din spuza crocotindă a unui vulcan activ, jerbe gânduri trec prin craniu și în fața mea stau albe, din care am sorbit cu sete conținutul lor nociv. Eu am inventat pe lume, roata, focul și lumina, iar pe zei am pus în jilțuri să trăveze în univers, le-am dat legi de zahăr candel, dar le-am dat și ghilotina. Și în lupta mea cu mine, Dumnezeu mi-a spus un vers. La început a fost cuvântul, restul însă l-am uitat. Mari civilizații, regii și împărați să te uimește, m-a avut Eva în față, iar când nu, i-am inventat de a urlat dumnezeirea prin cuvinte pământești. Unde te duci, copil al faptei, noaptea cu cenușă în gân? Dinții de metal ai zilei îi mei poți strivi între ploape. Deznădejdea ce-o mai murmuri trestie monologând, umbră întoarsă din văzduhuri către fața unei ape. Eu am fost cândva statuie, eu am fost cândva o iarbă și am dormit cu un șarpe în gură la tulpina unei flori, lacătele mari din suflet le descui cu un fir din barbă de făcut să plângă râsul sub imensele ninsori. Nimeni nu-mi cunoaște viața, nimeni gândul nu mi-l știe. Cu ființa în destrămare, dus de grijile mstihii, doar copiii mei aflavor viața cât m-a fost de vie, moartea ca o răzbunare să mă ducă dintre vii.